Salutare, prieteni! Cu voi este... Bună seara, dragi justițiari! Astăzi o să-l analizăm pe Adrian. Începe-l. Ia uite acolo, că lumea s-a prins. Deci uitați-vă la el. Leo. Nu, e printre cele mai rare cazuri că el e minor și face racolare de majori. Deci el e fix pe invers, ăsta e rezultatul lui. Ia, spune, ce te duce pe aici în seara asta? Păi am fost la fotbal cu de ce faci din astea? De ce vrei să... De ce întreții relații sexuale cu majori? Păi eu n-am întreținut niciodată. Astăzi m-am întâlnit cu un prieten. Sora lui Andrei are vreo 3 ani, cu 3 ani. Nu, stai! Azi m-am întâlnit cu un bețiv, adică mi prieten. Eu sunt prieten cu boschetarii. Și minori. Era acolo la apă. Minori. Și mi-a zis că e pe locomotivă, ba pe armată. Ba că tu ești pe ce? Pe combinezone? Uite, Adi, ăsta poate fi și câine, poate fi și ce vrei. Deci da, acesta este un caz foarte greu de analizat, deoarece nu numai că lui plac majorii și minorii, 2 în 1, dar este și foarte disabled în ceea ce privește abilitatea lui de a gândi. Aici puteți vedea un exemplu. Adi, zi ceva. Zi ceva. Ați văzut și voi? Bun. La începutul videoului a fost justițiarul, la sfârșitul videoului cu voi a fost Madrid și v-am salutat. Să vedem.